Nu, mă, ce faci, mă? Am drățită, mami. L-ai băgat la guriță, hă? Lasă-l, mami, lasă-l. Acolo prese, când... Lasă-l, mami. Lasă-l, mami, Nu lasă-l de prinde comici. coadă. Mă, că mă ține, mă. Lasă-l, mami, de coadă, că-l doare, mami, că-l e micuț ca tine, mami. Mă, că mă ține, mă. Lasă-l, mami. Auzi, eu nu mă ține să-mi sărăcească copilul. No, unde-i? Unde-i? Unde-s căței? Unde căței? Hai, prinde căței, prinde, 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 prinde. Prinde, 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 prinde. Poate hai la copilul ăsta. Tu ești mai mic ca ei, mă.